să fie în siguranță pentru moment. Tata a luat precauțiile necesare cu magazinul. Bineînțeles, mi-a și ținut o teorie despre cum ar fi trebuit să îi spun mai devreme de toată chestia cu Elena. Și Bogdan încă e super chill de la câtă iarbă fumează. Ajutorul lor pare să fie singurul lucru care mă mai menține sănătos la cap, cu greu, în momentele astea. Din păcate, niciun semn de Elena încă, însă fața ei e peste tot la televizor, așa că sunt sigur că va fi descoperită mai devreme sau mai târziu. Am sunat la poliție și le-am spus despre lucrurile care îmi lipsesc. Mi-au spus că vor investiga, dar că nu pot face mai multe până nu află adresa Elenei. Dar vor trimite un polițist din când în când la mine acasă și la magazinul tatălui meu să se asigure că totul e în regulă și asta e bine. Pur și simplu sper că vor da de Elena înainte să dau eu, pentru binele amândurora. Mi-am luat un pistol astăzi. L-am împrumutat de fapt de la tata. Îl ținea închis acasă într-un seif pentru autoapărare, dar a fost suficient de drăguț încât să mă lase să îl iau cu mine în cazul în care tâmpita asta decide să-și facă apariția. La dracu, n-am crezut niciodată că va trebui să folosesc o armă ca să mă protejez, omule. Vreau să zic, am locuit în niște cartiere rău famate pentru ceva timp, dar întotdeauna am reușit să mă descurc pentru că m-a dus capul, știți ce zic? Nu sunt o persoană violentă, niciodată n-am fost, dar faptul că ești ținta cuiva te face să o iei razna, gen, pe bune. Mama mereu a spus că ar trebui să mă înrăiesc dacă vreau să supraviețuiesc în lumea asta și poate că avea dreptate. O pot vedea pe Elena peste tot acum. O aud râzând când merg pe stradă, dar când întorc capul nu sunt decât două prostituate care fumează o țigară și își văd de treaba lor. Îi pot mirosi parfumul mereu, mirosul ăsta floral care îmi tot intră în nas de fiecare dată când sunt singur. Sting luminile să mă pot culca și o văd în colțul camerei, în întuneric, uitându-se la mine. Aprind luminile la loc și, da, nimic. În punctul ăsta nu știu ce primează. Să o găsesc odată ca să termin toată tărășenia asta sau să-mi bag în gură revolverul tatălui meu și să apăs pe nenorocitul de trăgaci. Dar nu vă impacientați. Nu o să-i ofer Elenei satisfacția de a-mi lua zilele înainte de a o confrunta. Am câteva întrebări pentru care aștept niște răspunsuri. Tot ce știu e că trebuie să găsesc o modalitate prin care să-mi opresc mintea de a mai face turi în halul ăsta. Tata mi-a sugerat să iau legătura cu domnul doctor Silvian, cel cu care am făcut terapie. Să discut cu el un pic, dacă mă simt rău. Sunt atât de disperat. O să mă îndoape cu pastile din nou, lucru care nu s-a terminat tocmai bine data trecută, dar asta este altă poveste. Pastilele îți dau un sentiment cald, liniștitor, dar urăsc sentimentul pe care ți-l oferă, că nu ești în control, mă înțelegeți? Nu e un lucru tocmai bun atunci când trebuie să fii capabil să te protejezi. De fapt o să încerc să dorm puțin pentru moment. Ochii încep să mă usture. Am încercat să-mi iau minte de la toată chestia asta uitându-mă la toate show-urile de rahat de pe Netflix, dar nici măcar cel mai prost documentar nu mă ajută să mă relaxez. Programul meu de somn e atât de dat peste cap în momentul de față. Mă simt ca atunci când călătorești cu avionul foarte departe, cum se cheamă, jet lag, nu? În orice caz, o să încerc să vă mai povestesc mai încolo, înainte să vă enervez cu prostiile astea. M-am întors. Partea bună e că am reușit să dorm puțin. Partea rea e că m-am trezit udloarcă de la propria mea transpirație din cauza coșmarului pe care l-am avut. Era genul ăla de coșmar în care ești urmărit de niște demoni, dar orice ai face nu pare că reușești să fugi. Era genul ăla de coșmar în care ești urmărit de niște demoni, dar orice ai face nu pare că reușești să fugi suficient de departe să scapi de ei. În mod normal urăsc coșmarurile astea, dar acum sunt fericit că am reușit să mă odihnesc o idee. După ce m-am trezit, mi-am băut cafeaua și, în timp ce o beam, cineva a bătut la ușă. Aproape că am scăpat cana din mână, dar am reușit să nu o fac totuși. Am pregătit pistolul tatălui meu și m-am apropiat de ușă foarte încet. S-au auzit bătăi în ușă din nou și un strigăt. Poliția, care mi-a atras atenția. M-am uitat în vizor și l-am văzut pe polițistul care trece din când în când pe la mine să se asigure că totul este în regulă. Un tip chel țâfnos cu mustață. Am ascuns pistolul înainte să deschid ușa și mi-a spus că trebuie să se pișe.
Bună ziua și ție, domnule polițist. L-am lăsat înăuntru, plămânii mei chinuindu-se să facă față valurilor de fum de țigară pe care o fuma. A fost totuși destul de drăguț și nu a stat atât de mult încât să-mi scadă speranța de viață. Mi-a spus că era prin cartier cu ocazia unui jaf armat și că s-a gândit să treacă pe la mine să vadă cum mai sunt. I-am oferit niște cafea și chiar l-am convins să-mi răspundă la câteva întrebări pe care le aveam legate de investigații. Dar bineînțeles, nu a putut intra foarte mult în detalii pentru că și-ar fi riscat slujba. Mi-au spus că au reușit să facă rost din înregistrările de pe niște camere de trafic de pe lângă magazinul tatălui meu. O fată care se potrivea descrierii Elenei a trecut prin fața magazinului de mai multe ori în cursul după amiezei de ieri. Cred că cam în aceeași perioadă în care eram eu la muncă. I-am sugerat să trianguleze locația ei sau ceva, să găsească de unde vine și așa să-și dea seama unde stă. Dar tipul mi-a spus că astea sunt rahatul din filme. Mi-a spus că mai au niște piste pe care pot merge și, bineînțeles, informația de pe telefonul meu pe care încă l-aveau, așa că vor studia problema o perioadă și vor vedea dacă reușesc ceva. După ce a plecat, m-am dus la calculator să vorbesc cu tatăl meu și cu Bogdan despre ultimele descoperiri. O să vă anunț dacă se ivește ceva nou.